Și am început un nou videoclip cu Minecraft. Știți ce? Cred că o să pun și alte forme. Adică, ca vedeți, nu pot să sar. Dar, în fine. Bă, ați fost mai atenți ca mine și mi-ați adus aminte că am ceva cărbune de pus, de luat. Și acum să fim serios. Serios, nu m-a scris nimeni. Dar m-am uitat eu și am realizat. Oh my god, câte cărbune. Se face seacă? Oh, da, se face seacă. Dar nu, de data asta nu o să mai fugă. O să o lași. Cum vreți să ziceți? Au! Nimic, mă regenerez. Haideți mă, sunt baleilor. Orice, dar nu scheletonii, vă rog. Poate-i prea întuneric. Eu cred că. Ce s-a întâmplat? Culcă-te. Ok? Nu știu ce a fost aia în file. Acum am înțeles. Oh my gosh, cât mi-a luat din viață. Holy shit. Am nevoie în momentul ăsta de mâncare. Am? Domnule, găsiți că acum rost de mâncare! Bine. Cred că va trebui... Oh my god, bă, și cine a fiș? Trebuie să mă risc asta. Hai deodată. Bă. Deci nici măcar n-aveam de gând. Bă, stai că n-am baterie. Ne mai vedem.